Bună, eu sunt Alexia, iar astăzi o să facem din nou un haul shake, partea a doua, pentru că am văzut că v-a plăcut foarte mult videoclipul postat anterior și am zis că de ce nu, hai să facem și partea a doua, pentru că eu oricum mi-aș fi comandat haine de pe shake, pentru că asta fac tot timpul, fiecare lună îmi pun produse în coș și îmi dau comandă. Nu există nicio lună în care să nu comand produse shake, pentru că sunt foarte drăguțe și de ce nu. Așa că haideți să vă prezint ce mi-am comandat. Astăzi o să facem doar și doar cu haine de vară, pentru că a venit vara, doamne, a venit vara, de-abia aștept să merg la mare. Asta e dorința mea, deci am stat tot anul și mă rugam, doamne, să vină vara, să pot să la mare, să facem poze, să registrăm, doamne, de-abia aștept. Bun, hai să începem cu primul top. Este foarte micuț ambalat, foarte drăguț. Dar părea mai drăguț în poze, sincer să fiu. Nici măcar nu știu cum vine. S-ar putea să vină așa. Nu știu, nu-mi dau seama, o să-mi dau seama atunci când o să le și probez. Acesta este primul top. Cred că am dat în jur de vreo 20 de lei pe el, n-am dat foarte mult. Deci a veritat acum. Un alt top pe roșu. Nu știu dacă ați observat, dar în videoclipul anterior mi-am comandat tot un top de acest gen, doar că avea model diferit. Mi-a plăcut foarte mult calitatea și am zis că dacă o să mai găsesc, o să-mi comand. Din păcate, primul top îmi este mare. Cred că și acesta o să fie la fel. Dar eu sper să nu. Este mai mult un sutien. Dar chiar are un material super bun. Și spre mirarea mea, nu transpir deloc cu el, chiar deloc. Pentru că, după cum v-am zis, mai am un top asemănător și nu, chiar n-am avut probleme să transpir cu el. Mai avem aici un top. Din păcate, eu am crezut că este un costum de baie, dar nu, este un top pe care îl pot purta pe afară vara. Așa arată. Dar materialul lasă de dorit. Nu știu dacă se observă, dar este foarte prost tăiat. Aici este puțin rupt. Da. Despre acesta nu am o părere foarte bună. Din păcate, în poză părea materialul lucios. Aici este un material, nu știu. Deci nu cred că o să-l pot purta pe undeva. Este foarte ciudat. Nu cred că este genul meu, dar vom vedea atunci când o să-l probez. Continuăm cu o fustă, cred, sau pantaloni scurți, nu mai știu. Îmi plăcuse foarte mult. Părea așa vaporoasă de vară. Nu mai până dormesc cu ea la mare. Cred că mi este mare, după cum arată. Și... da, nu cred. Wow, acum îmi dau seama. De fapt este o fustă pantalon. Adică are pantaloni scurți. Super. Un plus pentru chestia asta, pentru că din cauza asta nu prea pot purta eu fuste, că nu prea sunt atentă și oriunde m-aș pune sau dacă bate puțin vântul, înțelegeți voi. Mai am aici un top roz, pentru că mie îmi place foarte, foarte mult culoarea roz. Așa arată. Are un material foarte, foarte fin, adică este foarte bun. Îmi place foarte mult. Dar din păcate, cred că toate topurile pe care eu le-am comandat acum o să fie mari. Din categoria Icon, cred că se numește, da. Este luat și acest top, și acesta roșu, și sutienul acesta. Deci toate fac parte din categoria Icon. Bun. Aici mai am, nu știu ce mai am aici.
Da. Cât am ajuns toate pantalonii ăștia și cât o să aștept ca să... Cât am ajuns toate pantalonii ăștia și cât o să aștept să merg la mare ca să mă pot poza în ei. Aceștia sunt superbi. Chiar sunt superbi. Cred că i-ați mai văzut prin poze sau pe TikTok pentru că sunt foarte virali. Cred și eu. De ce? Pentru că arată foarte bine, sunt foarte frumoși. Și continuăm cu o rochie, cred. Da, este o rochie. Cu spatele gol. Are un material foarte bun și este foarte elastică, atât sper să nu fie transparentă. Dar este foarte frumoasă și foarte lungă. Este decupată într-o parte. Adică o să vedeți atunci când o să o probez cum o să dea și pe mine. Continuăm cu încă o fustă. Acum mi-am amintesc și mi-am comandat când le văd. Este o fustă tot crăpată pe un picior. Iar aici, după cum vedeți, se strânge. Are un material foarte elastic și foarte gros. Este foarte bună ca material. Am obosit. După cum mă știți pe mine, era imposibil să nu iau și haine de sală. Da, așa sunt eu. Mereu când îmi dau comandă de ceva, să fie și ceva de sală, pentru că nu știu, asta e o plăcere de-a mea. Îmi place mereu să arăt bine atunci când mă duc să lucrez la sală. Aceștia sunt colanții, sunt foarte groși ca și material. Au un material foarte bun. Sper să nu fie foarte scurți, pentru că mai am o pereche de pantaloni scurți de sală și mereu trebuie să trag de ei, că na, se ridică și nu prea pot să-i port. Continuăm cu încă o pereche de colanți de sală. De data aceasta sunt colanți lungi, o pereche de colanți lungi. Un roz pudră, pentru că eu ador foarte mult culoarea roz. Am un material foarte bun, cred că mai am 100 de perechi, o să vă arăt ce este și în camera mea. Mulți o să spuneți că sunt nebună, pentru că și familia îmi spune că sunt nebună, câte perechi de colanțe am, cel puțin mama mea mereu mă face nebună. Așa arată, îmi plac foarte mult. Și nu, am crezut că am terminat. Aici este un set, top și fustă, superb, superb. Tot așa de vară. Arată foarte bine. Și materialul este unul foarte bun. Este fix ce trebuie pentru vară. Mai ales când mergem într-o vacanță, acest set este superb. Pentru că nu este nici foarte gros și mi se pare destul de vaporos pentru vară. Acesta este un set de cleme pentru că mi-am comandat acum o lună sau cred că 2 luni această clamă și mi-a plăcut foarte mult cum îmi prindea părul. Da, să mi-l prind și aici pe vlog. Când mă machiez, îmi place foarte mult să-l prind așa, pentru că pot să mă machiez ușor, nu mai cade părul pe față, să-l murdăresc și așa mai departe. Și din greșeală m-am pus cu piciorul pe ea și am rupt-o, dar Bogdan mi-a reparat-o. Mulțumesc pentru treaba asta. Așa că mi-am mai comandat un set. Iar ultimul articol este o lenjerie intimă. Am văzut foarte multe păreri despre această lenjerie intimă, cum că ar fi foarte bună ca și material. Și am zis să-mi comand și eu să văd cum sunt. Da, are un material foarte, foarte bun. Și foarte elastic. Aceștia sunt, îmi plac. Dar din păcate nu o să pot să-i probez aici pe vlog. Bun, și cam astea sunt produsele. O să merg acum să le probez, o să le vedeți și voi.
Nu mai pot, m-am încălzit, este foarte cald aici în camera, sunt 25 de grade și nu mai pot, e foarte cald. Haideți să vedeți ce este aici lângă mine. Dezastru total. Nu mai am răbdare, sunt foarte curioasă. Era șansele ca acest top să fie bun în partea aceasta, dar a ei să fie foarte mare. Așa arată și de la spate. Dar din păcate mi este foarte mare și nu știu dacă îi pot face ceva. Nu știu, cred că ar trebui să dau într-o parte, dar nu. Sau, cred că acest top vine așa, după gât. Nu-mi dau seama, chiar nu-mi dau seama, dar cel mai probabil așa aș putea eu să-l port. Da, cred că așa vine. Da, îmi place foarte mult, dar din păcate mi este puțin mare. Sper să se poate așa, ca să pot să port cât de cât. Este foarte frumos. Și ar fi păcat să nu-l pot purta. Așa arată și celălalt top. Nu pot să-l port pe nicăieri. Este și mic. Nu se așează cum trebuie, deci nu-mi place absolut deloc. Nici la plajă nu pot să-l port, nu pot să-l port pe nicăieri, deci acesta este un mare fail. Nu-mi place deloc. O să stau mai așa. Deci nu. Chiar nu. Nu-mi place cum vine pe mine. Este foarte nașpa. Următorul top este acesta. Arată destul de ok, doar că nu este mare. Și trebuia să trag mai de el. Dar în rest este drăguț. Arată ok. Din păcate la acest top nu i-am dat de cap, nu știu cum se leagă. Habar nu am. O să stau după să mă gândesc. Sau cred că așa vine, dar dacă vine așa, nu-mi place. Deci că e de pijama. Cam așa arată și acest compleu. Este foarte vaporos, după cum am zis. Mă deranjează puțin că este cam scurt acest top și nu prea mă avantajează. Dar în rest este super drăguță. Așa arată și la spate. Arată foarte bine. Cam așa arată și fustița. Este fustă tip pantalon, adică puteți observa. Este foarte lejeră, nu este puțin mare, ce e drept, dar nu are nimic, se așează drăguț și din față la fel. Cam așa arată și următoarea fustiță. Vine la spate și pe picioși. Trebuie să mă dau mai spate ca să puteți vedea. Și puteți să o faceți voi cât de scurtă vreți, dacă vreți puteți să faceți și mai lungă, doar de aici, nu știu dacă se observă. Dar este foarte drăguță. Îmi place mult. Iar următorul articol sunt acești colanți de sală pe care îi ador. Sunt foarte frumoși. Se așează foarte bine pe corp. Și cam așa arată într-o parte. Și de la spate. Sunt foarte puțin transparenți, dar asta nu mă deranjează foarte mult. Nu trebuie să super drăguți. Dar pentru că n-am mai stat să mă schimb un costum de baie, am luat direct peste acești colanți de sală pantaloni de mare. Stați puțin că îi și agăț. Cam așa arată. Se dea foarte bine la poze. Și cam așa arată și rochița. Vine foarte bine pe corp. Așa este și la spate.
și este așa, puțin crăpată pe picior. Îmi place foarte mult cum se așează. Dar din păcate v-am zis, aceste bretele nu sunt foarte mari. Iar aceasta este ultima pereche de colanți. Așa arată la spate. O ador. Este o culoare foarte frumoasă. Îmi place foarte mult cum se așează. V-am zis, am mai multe perechi de acest gen. Și îmi place foarte mult cum vine. Nu sunt nici transparenți. Foarte frumos. Îmi plac mult de tot. Iar pentru că v-am promis, am zis să vă arăt și vouă câte perechi de colanți am de sală. Acesta este primul sertar. Al doilea. Al treilea este plin. Scuzați ordinea, dar n-am avut timp să le aranjez cum trebuie. Și al patrulea. Am terminat. Doamne, deci am obosit maxim. După ce mi-am acest haul, o să mă duc la sală, dar nu știu dacă o să mai am chef. Energie, pentru că nu mai pot. A fost foarte greu să îmbrac haine, să le dezbrac, am transpirat să-mi crească toată, să fac și un duș. Din păcate mai am o comandă care nu mi-a ajuns. Trebuia să fie un haul mult mai mare, dar n-ai nimic, poate pe viitor o să fac un alt videoclip dacă v-a plăcut și acesta. Sper că v-a plăcut acest clip. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați și mie un follow pe Instagram, un subscribe aici pe YouTube și, de ce nu, un like și un comentariu. Eu am fost Alexia, vă pup! Ciao!